A fost odată o lampă veche, din sticlă albastră, care stătea mereu aprinsă într-o căsuță la marginea satului. Oamenii credeau că lumina ei nu e pentru ochi, ci pentru suflet. Se zicea că cine privește flacăra ei înainte să adoarmă, își vede visul adevărat. Un băiat s-a apropiat și, în lumină, a văzut că va deveni cel mai priceput grădinar din ținut. Anii au trecut și chiar așa a fost. Florile lui erau cele mai frumoase, iar lumea venea din depărtare să-l vadă. Se spune că lampa încă luminează vise bune pentru cei care îndrăznesc să privească. Și am încălecat pe o lumină vie și v-am spus basmul cu bucurie.